Regulile sunt simple. Răspundeți cât mai operativ la întrebările care vă le adresez. O pisică albă se urcă în pom. Cum se dă jos? Vă rog frumos, cine știe răspunsul, ridică mâna. Mulțumim. Următoarea întrebare. Cum iese un cal alb care intră în Marea Neagră? Total. Ud! Corect? Ude! Ud. Răspunsul corect este ud. Care este diferența între 1000 de urși albi și un urs alb? Cifre 1 e 1 și 1000 să vii. Nu? Nu e nicio diferență. Este o diferență. Repet întrebarea. Care este diferența între... 999. Corect. Ce se află între Soare și Pământ? Nu. Nu. Și, corect. Următoarea întrebare. Un american care trăiește în Florida poate fi înmormântat la New York? Nu, el trăiește, nu? Corect. Care a fost primul bărbat care a spus e nevoie de o femeie în casă? Meșterul Manole. Meșterul Manole. Și ultima întrebare. Când cer băieții mâna fetelor? Nu. Noaptea! Nu. Mai aveți variante de răspuns? Când e timp. Răspunsul corect. Când s-au săturat de-a lor. Acum, acele două categorii constă în creativitate. O să vă rugăm să păstrați între voi 30 de secunde și să răspundeți la întrebările următoare. Deci, fetele. Cum îl impresionezi pe băiat la prima întâlnire? Aveți la dispoziție 30 secunde ca să vă gândiți. Cât mai original și cât mai creativ. Prin felul în care vorbim. Cred că la prima întâlnire, fata trebuie să impresioneze băiatul, în primul rând, cu creierul, care trebuie să-l aibă. În primul rând, când băiat vede fata, se uită la aspectul ei fizic. Deci, voi fi îmbrăcată modest, apoi voi vorbi culm la temă și voi zâmbi discret în fața lui. Mulțumim! Acum, întrebarea pentru băieți. Ce crezi că le place cel mai mult și cel mai puțin femeilor? 30 de secunde. Cel mai mult le place să vorbească și cel mai puțin le place să tacă. Ha! Красиво! Mulțumim! Cel mai mult hockey și cel mai puțin Cel mai mult femeilor le place atenția și cel mai puțin le place că nu le acorzi această atenție. Mulțumim! Și acum o întrebare pentru cuplu. Unde este culmea fericirii? în inimile noastre. Mulțumim! Interesant răspuns. Ochii lui Victoria. Astăzi am jurat sau
acolo unde se intersectează privirea noastră, adică pe același orizont. Wow, mulțumim! Vă mulțumim pentru răspunsurile acordate și acum urmează cea de-a patra probă. Vă rugăm să părăsiți scena. Viața este